haideți să vă zic eu odată cum a fost Bă, cu toții aveți un prieten cel mai bun, adică cine dracu nu are un prieten cel mai bun, știi, gen. Deci cu toții cred că aveți acel prieten care vă duceți la el în fiecare zi, nu știu, vorbiți cu măsa, o cunoașteți cu măsa foarte bine, adică intrați la el în casă, zici că ești la tine în casă, gen, știi ce zic? Adică cu toți avem acel prieten bun și totodată eu nu am prieteni, bă, să moară familia mea, am înțeles, adică singurul tău prieten e măta și măta s-a dus. Am înțeles, ok, bine. Dacă nu aveți prieteni, nu știu, încercați-vă să vă faceți unii. Sfat. Așa. Acum, eu aveam un prieten foarte bun, stăteam în Pantelimon, mă rog, și aveam un prieten foarte bun uh, uh, și, nu știu, efectiv, mergeam la el în fiecare zi, mâncam la el, el mânca la mine, adică ne înțelegeam foarte bine, știi, și ne jucam FIFA 2007 ca disperații, știi? Acum, ideea este în felul următor. Mă duceam la asta așa odată, bă, măsa lui, cum a venit la prietenul ăsta al meu, nu suporta niciodată să spui de ea, adică gen futus morții mătii, futus gura mătii, să-i bag muielul măta, știi, toate înjurăturile astea despre mama, adică nu suporta omul, bă, adică nu suportam ăsta, bă, nu mă înjura de mamă, gen, știi? Bă, acum, noi ne jucam FIFA, acum a venit, ne jucam FIFA pe calculator la el, știi? Și aveam acolo două manete de Xbox, bine, nu erau două manete de Xbox, erau două manete de, pula mea, ce era atunci, Tamagotchi, habar n-am, nu mai știu ce de erau. Și acum mă enervasem la FIFA și îți dai seama că noi, în asta, toată lumea înjură, frate, să zic așa, știi, în ziua de astăzi. Bă, și vă dați seama că ne juram, să o iau pe măta în pulă, să o iau, să nu știu ce, să fac așa. Bă, frate, ăsta avea camera, cum a venit, noi ne jucam aici în fața calculatorului și ușa lui din cameră era acolo în spate. Bă, să vă zic ce s-a întâmplat, mâncava și pula voastră. Măsa a intrat în casă, noi eram cu căștile pe urechi și unul și altul, frate, și n-auzeam cum a venit, știi? Și măsa a intrat în casă de vreo 5 minute, stătea în spatele nostru să vadă cum ne jucăm noi, ce facem noi. Și acum asta mi-a dat un gol, frate. Să o iau pe măta în pulă, băga mea și pula măta și în familia ta să-i bag muielul măta. Băi, am zis toate înjurăturile de mamă posibile și imposibile, credeți-mă pe cuvânt. Bă, să o iau pe măta în pulă, să-i dau muielul măta, slobozim și pe crucea mătii, să-ți iau familia în pulă. Bă, măsa era în spatele meu, frate. Măsa însufla aici în ceafă cu aia. Măsa însufla aici în ceafă, frate. Ești nebun? Eu cu căștile pe urechi, ăsta mi-a dat gol. Să-i bag muielul măta, măta e o curvă, măta e o penală, măta nu știu ce, numai înjurături de mamă cu aia. Nu i-am zis, bă, nici măcar nu i-am zis că e prost el, știi, gen. Să o iau pe măta în pulă, să iau nu știu ce. Bă, dintr-o dată, știți ce s-a întâmplat, nu? Măsa mi-a băgat așa o mână în ceafă, bă, n-am mai suportat, îți dai seama cât am înjurat eu m-am și speriat, îți dai seama că nu știam cine e acasă, eu am crezut că suntem decât noi doi. Mi-a băgat așa o mână în ceafă, futu-ți gura mătii de copil. Bă, dar știi că nu suport, mă, să vă înjurați de mame. Ieși afară! Ieși afară din casa mea, gata! Ai terminat-o cu Mihai. Niciodată nu o să mai ieși afară cu el. Nu o să mai vă jucați împreună. Restricție. Băi, coaie, mi-a dat măsa bloc să moară familia din viață. Bă, coaie, nu mai ne-a lăsat să mai ne întâlnim niciodată în viața noastră. Băi, coaie, s-a mutat din oraș, s-a mutat din univers, s-a mutat pe lună. Coaie, ești nebun, nu mai puteam să mai mă întâlnesc cu omul, frate, ești nebun la cap din cauza lui măsa. Că am înjurat-o de toți sfinții de astea. Bă, mi-a dat un picior în cur, coaie. Deci, efectiv, v-am spus, m-a luat la picioare, efectiv, m-a dat afară din casă, coaie, ești nebun la cap. Bă, frate, eu acum, la modul, pula mea, ce puteam să zic? Eu am înjurat așa că, bă, cu toți avem prietenul la care ne înjurăm, frate, adică, știi, gen, și nu e supăr, adică eu nu mă supăr, bă, dacă mă jur de mama, asta e, știi, acum ce să zic, și eu te jur de măta, așa, bă, efectiv, bă, m-am simțit parcă mi-aș fi luat bani, frate, ești nebun la cap, deci, efectiv, mi-a dat măsa bani din viața ei, ești nebun, bă, eu n-am mai călcat în casă la omul ăla în casă, mă, frate. Bă, n-am mai călcat în casă la el, mă, frate, ești nebun. Aveam restricție cu aia. Dacă mă duceam acolo, mi-ar dau mâinile, mi-ar dau asta, știi? Bă, efectiv, frate, s-a dus. Mi-a dat vac bani, ești nebun. Direct game mi-a furat contul de Steam. Ești nebun. Deci pe bune, mi s-a părut super horror, frate, să, să vină măt așa la tine la ceafă să mă ia de ceafă. Bă, de ceafă, efectiv, așa m-a dat de ceafă și m-a dat afară din casă cu ea. Mi-a dat picior, ești nebun. Mi s-a părut super horror, frate. Adică, până mea, ne juram și noi ca tovarăși între noi, nu că aș fi... Mă, ăsta ce se mă gândesc acum la ce se gândea măsa atunci în momentul ăla, știi? Mă gândesc, mamă, uite cum o lua asta așa, știi, cu puțica așa mică lui, cum o lua el și mă futea așa, știi, bă, coi, e o înjurătură în pula mea, nu e ca și cum aș fut-o pe măta fizic. Adică dacă te iau pe tine după ce uite, Ricardo, știi, gen, și zic, na, băga mea și pula măta. Nu e ca și cum aș veni la măta personal și o să mă prins cu ea în timp ce o fut. Înțelegi? Adică este doar o vorbă și atât. Înțelegi? Eu de asta vă spun că pe mine nu mă afectează că mă înjură lumea, știi, sau ceva. Pentru că, pula, unul mi-a spus, bă, să-mi bag pula în tactul la mort. Și ce? Tu te fată și fute oasele lui tata. Eu nu m-aș supăra, știi? Adică eu nu sunt genul supercios. Bă, da, moța i-a luat-o personal, pe aia a luat-o trigger. Bă, parcă mă gândeam, nu știu, bă, nu știu, mi-e greu de explicat chestia asta, să mor. Dacă nu, mi se pare
Mi se pare super, super așa. Bă, și dacă era bună, mai era și o babă de aia nenorocită, frate. Avea 50 de ani, în pula mea acum 50 de ani. Să mor dacă nu, pe bune, săraca. Deci, mai era și urâtă cu spume, știi? Măcar dacă era vreo bunăciune de mamă să zic, bă, să o iau pe măta în pulă, știi? Adică, na. Adică, nu știu ce să